Vă salut! Astăzi vă voi face o scurtă prezentare a motocoasei mele. Motocoasa mea este o motocoasă Ruris DAC 100DC de 1,2 cai putere. Este bună, ușurică, funcționează, 26 cm cubi. Eu i-am schimbat doar apărătoarea pentru că aceea nu-mi place, este prea mică și am pus-o pe asta pentru că mi se pare mie mai bună și mai mare. Atunci vă voi zice mai multe chestii despre ea și vă voi face și o pornire. Acum o să o agățăm pe noi. Cam așa stă. Voi pune camera jos. Cam așa arată, voi pune camera jos să o vedeți cu totul. Bun. Deci cam așa arată. Așa arată motorul. Acum o să-i fac și o pornire, să vedeți cum sună. Da, acum că ați văzut și cum pornește, cum sună, aș ruga să dați un like, un subscribe, orice. Eu vă salut, la revedere!